dragi copii! Eu sunt Mișa și, așa cum v-am promis, voi veni în viețile voastre cu multe povești minunate scrise de oameni minunați, povești menite să vă ajute mintea și sufletul. Povestea de astăzi este de asemenea una terapeutică creată de un sofrolog. Poftim? Un somnolog? Nu vreau să dorm, mie îmi place să mă joc. Nu este vorba de un somnolog. Este vorba de un sofrolog. Adică de o persoană care ne învață tehnici de relaxare totală a minții, sufletului și trupului. Cum adică, veți spune? Adică mă va ajuta ca atunci când mă enervez sau când simt tristețe, timiditate, invidie, să nu mai am un comportament de maimuțic vijelioasă, să zicem, ci să fiu relaxat ca o clătită mare. Sună bine? Atunci, doar dacă mama nu face o ciorbă și tata nu pune cine știe hainele la spălat, invită-i și pe ei să vedeți împreună cum vă puteți calma și cum vă puteți distra. Să-i dăm drum. Cartea emoțiilor mele. Aceasta este cartea apărută la editura DPH. Luni. În această dimineață, Lulu nu vrea să se dea jos din pat. Este așa de bine la căldură, se simte protejată de parcă ar fi într-o cochilie de melc. Însă, tata a tras draperiile, mama i-a pregătit hainele, iar sora ei, Adia, deja a început să pună muzică și dansează. Haide, Lulu, trebuie să te trezești. La micul dejun, ce dezamăgire, cerealele ei preferate s-au terminat. Apoi a fost nevoită să plece în grabă ca să ajungă la timp la școală. Ei bine, toate acestea i-au creat lui Lulu o stare de nemulțumire. La școală, vedeți voi, Lulu este în continuare morocănoasă. Ce bine că acum este pauză. Aleargă spre prietena ei, Ioana, pentru a se juca împreună cu noua ei coardă. Lulu își dorește foarte mult să o încerce. Însă acum Ioana stă de vorbă cu Paula despre ultimul desen animat pe care l-a văzut la cinema. Și, ei bine, oricât ar insista Lulu să se joace cu ea, Ioana preferă să discute în continuare cu prietena ei, Paula. Aoleu, asta e deja prea mult. Lui Lulu îi se înroșesc urechile, ochii se măresc și îngrozitoarea furie începe să crească în ea. Vrea ca aceasta să spună cuvinte care rănesc. Așa că Lulu începe să strige că Ioana este rea și neînțelegătoare. Repede, trebuie să oprim această furie. Inspiră pe nas, țineți respirația timp de 2 secunde, apoi dă aerul afară pe gură cât de încet poți. Așa. Fă asta de 3 ori ca îngrozitoarea furie să dispară. Mic sfat. Respirând adânc și concentrându-te pe expirație, furia pleacă, iar tu te liniștești. A doua zi la școală, Horia și Lulu se joacă de-a păstorii. Sunt o mulțime de oi de păzit, iar copiii sunt entuziasmați și se distrează de minune. Leargă, behehe, behehe. Lui Lulu însă nu-i place deloc când Horia îl imită pe lup. Pentru că Horia, desigur, vrea să mănânce oile. Scapă cine poate! Când se apropie ora de culcare, Lulu este neliniștită. Auzi un zgomot, parcă ar veni din grădină. Oare să fie lupul? Singură în patul ei, lui Lulu îi se face frică. Se ascunde sub pătură. Inima ei bate foarte repede și nici nu îndrăznește să se miște. Domnișoara Frică s-a invitat singură în mintea ei. Fără panică, mângâiați copilul ca să se liniștească și spuneți-i o poveste amuzantă
care să o alunge pe domnișoara Frică. Mic sfat. Râsul liniștește și calmează frica. Înainte de somn, gândește-te întotdeauna la o amintire amuzantă. În seara precedentă, Lulu a dormit foarte bine, iar astăzi este tare frumos afară. Este momentul perfect pentru a învăța să meargă pe bicicletă. Tata a scos roțile ajutătoare și țuști, direcția spre parc. No, la, mama mia, ce greu e să pedalezi! Haide, Lulu, haide, o încurajează tata. Ei bine, nici n-a apucat să pedaleze prea mult, că zbaf, Lulu a și căzut. Atunci, tata îi vine o idee. Cântă ceva, Lulu, pedalează și cântă. Lulu începe să cânte și, ei bine, își găsește echilibrul. Lulu acum pedalează singură. A reușit. Inima este plină de mândrie și se simte ușoară și foarte puternică. Își spune în gând, am reușit. Mic sfat. În fiecare zi există motive pentru a fi mândri. Spune motivele pentru care tu astăzi te simți mândru, de exemplu. Dacă vrei, poți să-mi și scrii într-un comentariu sau îmi trimiți o scrisorică sau îmi trimiți un gând, că eu cu siguranță o să-l aud. Ajungem și la ziua de joi, când la școala lui Lulu este ziua activităților extrașcolare. Astăzi elevii vor merge la Muzeul de Istorie Naturală. Este incredibil să vezi cum toate animalele par adevărate acolo. Ghidul explică cu răbdare și le adresează o mulțime de întrebări. Dar la un moment dat îi vine o idee. Decide să o ia la întrebări pe Lulu. Tu, fetița în salopetă, știi unde dorm nevăstuicile? Hopa! Lulu se colorează la față și devine roz, roșie, violet. Mama mia, și-ar dori atât de mult să poată dispărea și să se ascundă într-o gaură de șoricel. Fiindu-i imposibil să scoată un cuvânt, Lulu se simte de parcă ar fi înghețat. Ei bine, se pare că această stare este cauzată de micuța timiditate. Trebuie repede să o încălzim pe Lulu. Masează-o de mai multe ori pentru a încălzi inima, picioarele și brațele. Asta este! Lulu și-a recâștigat încrederea în ea și a învins timiditatea. Acum se simte pregătită să răspundă la întrebarea ghidului. De asemenea, un mic sfat. De fiecare dată când simți că ești timid, freacă-ți mâinile așa de mai multe ori pentru a-ți da curaj și a-ți recăpăta încrederea în tine. Ajungem și la ziua de vineri, când, după școală, Lulu, sora ei, Adia, și cu mama lor vor merge la cumpărături. Adia are nevoie de un costum nou de baie. În magazin, bineînțeles, totul este frumos și foarte tentant. Adia privește în jur și spune: Mama, acesta este costumul meu preferat, mi-ar plăcea să-l iau pe acesta. Și eu mi-am ales, spune repede Lulu. Vreau să-mi iau acest costum de baie. Adaugă ea venind către mama ei. Nu, Lulu, îi spune mama. Tu ai deja un costum de baie. De data aceasta este rândul surorii tale. Dar Lulu nu este de aceeași părere. Nu e corect, strigă ea. Atunci începe să plângă, să strige și să tremure de invidie. Oh, nu! Personajul negativ, vreau și eu, iese la iveală. Ajută-o pe Lulu să scape de acest monstru rău care nu iubește nici complimentele, nici prietenii. Spune-i lui Lulu că este minunată și că este o fată norocoasă. Mic sfat. Pentru a scăpa de invidie, gândește-te la tot ceea ce este minunat în viața ta. Sâmbătă, iată că vine și weekendul. În această dimineață, mama are o veste tristă pentru Lulu. Prietenul ei, Damian, se mută în Italia.
Mama încearcă să o liniștească și îi spune că vor merge să-l vadă pe Damian în această vară. Italia este foarte, foarte frumoasă și se spune că acolo se mănâncă cele mai bune spaghete. Însă nimic din toate astea nu o poate consola pe Lulu. Ce sâmbătă tristă! Dacă ar fi știut, nici nu s-ar mai fi ridicat din pat. Lulu înțelege că nu va mai fi niciodată ca înainte. Plânge. Inima ei este tristă. Uriașa durere i-a invadat gândurile. Ține atât de mult la Damian. Ce va face ea de acum înainte? Deja îi lipsește așa de mult. Repede, haideți să o ajutăm pe Lulu să o alunge pe uriașa durere. Șterge-i lacrimile și spune-i să se gândească la o amintire frumoasă pe care o are cu Damian pentru a o consola. Mic sfat. Cel mai bun mod de a înlătura tristețea este să-ți amintești momentele frumoase. Ziua de duminică. Lulu este liniștită astăzi. Împreună cu familia ei merge în parc pentru un picnic. Vremea e frumoasă și toți copiii din parc sunt fericiți să se revadă. S-au reunit cu toții. Ioana, Paula, Victor, Adrian și Ionuț. A venit chiar și Damian. Împărtășește și tu bucuria lui Lulu. Ea este atât de fericită că se află împreună cu prietenii ei. Se simte atunci ușoară ca un fulg. Aceasta este bucuria din interior. Doamna Fericire a decis să treacă la finalul săptămânii prin inimile lor. Mic sfat. Să știi că bucuria vine deseori să te viziteze, aproape în fiecare zi. Povestește-le părinților tăi dacă te-ai întâlnit cu ea. Ce săptămână plină de emoții pentru Lulu. Ia spune, tu cum te simți astăzi? Pe noi ne-a ajutat foarte mult această carte și mă bucur teribil că există și se traduc și la noi în România din ce în ce mai mult cărți care ne vorbesc despre emoții, despre cum să le gestionăm și despre cum să reușim să avem o viață mai echilibrată, relații mai bune și mai sincere cu cei din jurul nostru, care ne ajută să înțelegem că nu avem nevoie de etichete, că ceea ce trebuie să corectăm uneori este comportamentul care este într-o strânsă legătură cu aceste emoții și nu altceva. Noi nu suntem comportamentul nostru, însă noi suntem șefii comportamentului nostru. Sper că v-a plăcut și până data viitoare eu vă îmbrățișez și vă doresc din toată inima să iubiți poveștile.